Area 51 sau Zona 51, care se găsește la circa 133 de kilometri în nord-vest de centrul faimosului oraș Las Vegas. Este o bază militară americană, fiind o exclavă îndepărtată a bazei aeriene Edwards Air Force Base, situată în centrul unei mari suprafețe de pământ federal, pe malul sudic al lacului sărat și secat Groom Lake. Area 51 este o bază militară aeriană de dimensiuni considerabile. Scopul său principal este de a iniția și continua experimentarea diferitelor tipuri de avioane, vectori purtători și sisteme de arme. Se mai spune că în această zonă se pot vedea uneori și OZN-uri, însă nu sunt dovezi concrete care să arate că OZN-urile vin din spațiu sau că sunt modelate de testarea noilor avioane fabricate de armata americană în Area 51. Zona 51 a fost construită între anii 1940-1950. De atunci tot continuă să se extindă. Pista de aterizare a bazei acoperă de fapt întreaga suprafață a lacului, fiind aleasă pentru ca în cazul unei aterizări de urgență la viteză foarte mare, aceasta se facă cu mai puține riscuri, pe